Bine ai revenit pe canalul meu. Astăzi am ales să-ți vorbesc despre nouă, despre această vibrație superioară și cum poți tu să o folosești, să o conștientizezi în viața ta. Bineînțeles, ea are și un impact asupra stării tale de prosperitate. Însă este o cifră specială prin faptul că încheie un ciclu karmic al vieții, să spunem așa, de la 1 la 9, practic trece omul, da? Trece prin mai multe etape, iar 9 este practic conștiința superioară. Mai spunem așa, este în psihologie smerenia psihologică. În momentul în care ai ajuns la 9, ar fi minunat să privești cu smerenie lumea. Ce înseamnă asta? Haideți să facem o diferență între smerenie și umilință, pentru că smerenia este ceva înălțător, ține de compasiune, de generozitate, de a învăța din toate celelalte cicluri, să spunem așa, că noi am trecut, nu-i așa, prin toate cifrele energetice 1, 2, 3 și așa mai departe până la 9. 9 este o cifră sacră prin însă și forma sa, da? Deci avem un cerculeț sus, deci vorbim despre cercul de sus, da? Al energiilor superioare, al energiilor, să spunem noi așa, nevăzute, însă în plan fizic acest 9 se simte ca o alchimizare, un foc care alchimizează, nu este un foc care deschide sau pur și simplu o energie de pornire cum este unul. 9 închide cicluri, adică alege ceea ce nu-ți mai servește, mai ales din punct de vedere psihologic, să zicem așa. Să zicem că ai traversat de-a lungul acestei vieți sau acestui an, da, în care ne aflăm, mai multe etape, da? Ai învățat despre tine, care este cifra 1, apoi poate ți-ai pus întrebări despre cifra 2, adică despre emoția ta, despre comunicare, apoi ai început să înveți, da, orice învățăm mai ales creativ. Da, cifra 3 care vorbește despre creație și despre prima formă de materializare în lume, apoi despre 4, despre stabilitate, norme, reguli, cadre. Ok, și asta face parte din acest ciclu al vieții. 5, înveți să explorezi lumea, să vezi dincolo de aceste limite și să înveți curajul și stima de sine. Mai departe, 6 ne învață, de 6 iată este cu cerculețul jos și ne învață practic abundența. Și nu numai abundența, ci echilibrul. Ideal ar fi să ne învețe echilibrul, adică dintre alb-negru, dintre bine-rău, lucrurile practice în această viață care ne și aduc anumite beneficii materiale, frumosul, arta. 6 este și despre vindecare. Mergem mai departe la înțeleptul 7. 7 vine efectiv din viața trăită, din înțelepciune, însă 7 fiind foarte realist, între ghilimele, pentru că realitatea nu este asta care o vezi tu cu ochiul liber, ci este mai mult de atât. Însă 7 nu vede partea asta și atunci este învățat prin lecții destul de dure, care îl va înțelepți într-o formă sau alta sau nu, pentru că 7 este canal direct cu divinitatea. El trebuie să ridice capul în sus, nu să se uite doar în trecut și să analizeze, că este foarte analitic, da? Trebuie să învețe să iasă din mental. Mai departe avem 8 despre care ți-am vorbit și în alte videouri. 8 care ne învață să unim cele două cercuri, cercul de jos al prosperității cu cercul de sus al prosperității. Să învățăm să ne aliniem cu această sursă extraordinară. 8 vorbește despre lume, despre putere și mai ales putere de manifestare. Este o energie feminină în acest plan. Și ajungem și la 9, bineînțeles, dacă ai trecut prin toate astea conștient, 9 să te ajute pe tine să materializezi foarte ușor. Însă, cum spuneam, 9 este alchimic. Trebuie să te întrebi în această lună ce ai de lăsat deoparte,
ce ai de dus mai departe din bagajele tale emoționale, bagajele tale psihologice, poate o curățenie a gândurilor tale, chiar și o curățenie în ceea ce privește vestimentația ta, în ceea ce privește cadrul tău de desfășurare, adică oamenii din jurul tău. Caută să analizezi această lună extraordinară nouă, îți oferă practic această oportunitate să faci alegeri și să închei niște lucruri pe care poate nu ai reușit să le închei în lunile anterioare. 9 simbolistic reprezintă și cele 9 luni de sarcină, da? Iată, în a 9-a lună copilul iese într-o nouă viață, deci practic închidem o etapă pentru a deschide o altă etapă pe o altă energie. Foarte mare atenție! 9, bineînțeles, în acest plan are și el două valențe, da? Una este în plan pozitiv și alta e o manifestare negativă. În manifestarea pozitivă a lui 9 este dumnezeiesc, este conștiință pură, compasiune, cum spuneam, smerenia supremă, a vedea lucrurile dintr-o perspectivă mult mai înaltă și mai amplă, din unicitate. Iar 9 în întuneric, ca să spun așa, este foarte încercat, pentru că el caută, să spunem așa, neghina în carul cu fân. Și asta îl va duce într-o disperare, adică o să se manifeste niște energii foarte puternice și nu va ști ce să facă cu ele. De aceea un 9 de obicei are și inteligență, de exemplu cei care s-au născut într-o zi de 9 sau într-o lună nouă, au și inteligența necesară pentru a procesa anumite aspecte în viața lor. Însă, dacă vorbim așa despre 9, să-l trecem un pic prin toate filtrele, eu aș vrea să vorbim ceva mai practic despre această cifră, pentru că, da, este transformatoare, dar să vedem cu ce transformi. Noi transformăm lucrurile în viața noastră cu ceea ce deținem acolo în interior. Cum spuneam, poți să te transformi, să te trezești practic la realitate care este mai presus de ochiul fizic, sau să închizi acest ciclu al vieții. Da, adică să închizi ciclul karmic ar fi indicat, adică tu să-ți înțelegi lecțiile prin care ai trecut. Bun, dacă ești curios, să spunem, pentru cei care sunt născuți într-o zi de 9, am o veste pentru voi. Deși pare așa foarte ușor și inteligent, el este foarte provocat ca suflet, pentru că din start, venind cu o perspectivă mai înaltă asupra lumii, de vedere asupra lumii, consider și ai vrea ca toată lumea să fie aliniată cu ceea ce gândești tu și să acționeze dintr-o perspectivă altruistă, să spunem așa, generoasă, a compasiunii, să înțeleagă anumite aspecte care țin de inteligență, să zicem așa, foarte ușor, cum faci tu, de exemplu, 9. Aici vorbim de sufletul 9, însă sunt și aici niște diferențe, de aceea este important să te adresezi unui specialist pentru a decodifica această hartă interioară a ta, pentru că 9, de exemplu, are mai multe forme de manifestare. Există un 9 pur, cei care s-au născut pe data de 9, însă există și un 27, există și un 18. Da? Deci că sunt mai multe forme de manifestare a lui 9 în această viață. Haideți să vedem cum te-ai născut tu. Am să îi dau onoare acestei cifre și am să vorbesc în această ediție despre modul de manifestare a lui 9. Și apoi am să-ți prezint și o meditație foarte interesantă, cele 72 de nume ale lui Dumnezeu, o contemplare a acestor nume care te va ajuta pe tine să ieși din această energie joasă, să zicem. Bun, deci, cum spuneam, 9, există 9 pur, dacă te-ai născut într-o zi de 9 efectiv, atunci tu trebuie să știi că
Da, te-ai născut cu o inteligență nativă, înțelegi lucrurile foarte ușor, poate ai fost un elev de nota 10, să zicem așa, la școală, îți vine foarte ușor să înveți orice domeniu, însă cele mai potrivite, bineînțeles, sunt cele în care altruismul tău poate contribui la evoluția lumii. Evident că nouă este și are energia aceea de foc și foarte iute, de aceea foarte mare atenție cum îți pui punctul de vedere, pentru că s-ar putea să distrugi mai mult decât să construiești, mai ales într-o familie. Nouă pur vorbesc, da? Nouă pur, da, el înțelege lucrurile, însă exprimă aceste lucruri într-o formă violentă, așa este percepută de cei din jurul său. De aceea este important să cunoaștem oamenii din jurul nostru și formele lor de manifestare, că, de exemplu, nu poți să-i cer unei persoane născute în data de 9 să vorbească calm, lent, să contemple și așa mai departe. Pentru că el nu poate. Deci, efectiv, a venit cu această energie de foc, care este foarte pătrunzătoare, să spunem așa, însă, în același timp, te și poate ajuta. Deci, practic, te ajută să-ți alchimizezi lucrurile. Va fi atât de tăios în exprimare, încât te va determina să te întrebi profund ce ți se întâmplă. Și prin aceste întrebări, să spunem așa, să scoată la suprafață aurul din interiorul tău. Însă noi trebuie să-l acceptăm pe nouă, manifestarea sa pură. Dacă, de exemplu, ești născut pe data de 18, da? Avem acolo 3 cifre, 1, 8 și 9. Da? Deci tu ai 3 forme de manifestare. Nu ești ca un 9 direct, da? Și foarte tăios. Tu ai o energie de foc 1, o energie de pământ 8 și iarăși o energie alchimică 9. Este destul de puternică și această cifră, ea însă vine să acționeze în lume puternici. Deci toate acțiunile sale trebuie să aibă ca scop și în general au ca scop, pentru că îți place sau nu, sufletul te va duce acolo, către a face un business în lume, să spunem așa, sau a crea anumite lucruri și acțiuni în lume. Nu este cel care va sta în umbră, ci va acționa în acest sens. În lume, pentru oameni, pentru prosperitate, da, el va vedea din start ce merge bine, ce nu merge bine din punct de vedere financiar, să zicem. Este foarte bun pe zona de business, cum spuneam, însă la fel și el nu o va face într-o formă foarte blândă, ci va fi destul de dur și va fi, și poate că este considerat un pic insensibil. Însă, de asemenea, dacă ai ca partener de afaceri, să spunem așa, un 18, te va duce la succes. Însă puneți centura de siguranță. Și mai avem și un 27, care și el de asemenea ne dă un 9. 27, avem un 2, un 7 și un 9. Deci avem un 2, energia apei, a emoției, avem 7 care este energie de aer, a înțelepciunii și a informației, și 9 care este energia alchimică de foc. Deci aici avem iarăși 3 energii, însă aceste energii sunt diferite. Asta înseamnă că această persoană se poate transforma, camufla în orice energie își dorește. Adică poate să fie foarte blândă, ca 2, să comunice foarte blând și ușor. Poate fi foarte pragmatică și realistă ca un 7 și foarte analitic, da? Și poate fi și alchimic ca un 9, deci sunt maestri spirituali aici, pentru că ei pot să înglobeze informația, emoția și energiile superioare într-un singur glob, ca să zic așa. Provocarea la ei este că simte în mediul înconjurător absolut totul. Deci când se uită la un om sau de mici copii, ei simt energiile din jur, chiar dacă nu și le explică în primă fază, ei știu foarte clar cu cine au de-a face. Pentru că este și un empat foarte bun, da? Pentru că având 2-ul acela, este și un terapeut, dar de asemenea un mare înțelept. Cum spuneam, ei sunt foarte mult pe zona de mentorat,
pentru că văd dincolo de aparențe, da? Deci din modul de a te manifesta, din modul de a vorbi, chiar și energia ți-o simt. De aceea pentru ei este important mediul în care se desfășoară, mare atenție de cine vă înconjurați, pentru că îi poate scădea vibrația sau îi o poate ridica. Nou, cum spuneam, este transformator, el vorbesc acum de toți noarii, da? Ei pot să se adapteze oricăror situații și vor găsi soluții. De asemenea, este posibil să aibă și o atitudine superioară, așa, de aroganță, mare atenție, cum spuneam, nouă ar fi bine să-l ducem către această smerenie psihologică. Chiar dacă vezi niște lucruri dincolo de ce văd ceilalți, să spunem, al mediul tău înconjurător, este important să te exprimi cu smerenie și cu înțelepciune. Bun, deci am vorbit despre acești nouari. Este minunat să-i aveți în jurul vostru pentru că ei vor aduce sunt generoși în mare parte, au o conștiință înaltă, deci ei nu vor face rău în niciun caz, chiar dacă să zicem că îți vorbesc direct și poate deranjează uneori, nu o fac cu intenție negativă, însă va determina persoanele din jurul lor să se ridice mai sus. Adică le va arăta o cale mai mare dincolo de limite sau de limitările minții. Cum spuneam, sunt foarte buni îndrumători, mentori sau maestri spirituali. Da, până la maestri spirituali au de lucru. Au de lucru în sensul de transformare personală, de conștientizare, de alchimizare a karmei personale și așa mai departe. Bun, și dacă ai rămas alături de mine, haideți să-ți spun și despre ce te așteaptă în luna septembrie. Cum spuneam, luna septembrie este o lună destul de provocatoare, pentru că se aliniază o energie de foc. Anul 2026 ne dă un 1 la nivel general. Avem luna septembrie care este un 9, iar este o energie de foc, dar aceasta este alchimică. Și bineînțeles că mai avem și vibrațiile personale care spun cuvântul. Dar, la nivel general, trebuie să ne așteptăm la niște schimbări mai profunde, mai ales în mediul financiar, da, să zicem așa, al prosperității noastre, pentru că lucrurile nu mai merg în paradigma veche. Se vor închide anumite, să spunem așa, decizii financiare vechi, constructe vechi, programe vechi, care nu mai servesc evoluției. Bineînțeles, influența internațională va avea un mare cuvânt de spus. Este posibil să existe și revolte, pentru că focul asta face, se revoltă foarte mult și creează agitație. Nu este o energie blândă, este, cum spuneam, o energie de foc și mai ales alchimică, care va ajuta omenirea, în general, să treacă pe un alt nivel de percepție și de adaptabilitate. Iată, este o lună în care va trebui să te adaptezi noilor curente care vin. Fie că îți convine, fie că nu-ți convine, va trebui să înveți, va trebui să te adaptezi, chiar și în mediul financiar, chiar și în mediul personal, psihologic și emoțional. Partea de a sta comod și a te lamenta într-o zonă de depresie, să spunem așa, iată, acest cuvânt nu exista pe timpul bunicilor noștri, de exemplu. Iar acum, mare parte din omenire, să spunem așa, sunt depresivi. Depresivi de ce? Pentru că este o lipsă de acțiune acolo, este un blocaj. Iată, nouă te va ajuta să ieși din acest blocaj, dar nu foarte blând, ci te va împinge la acțiune, efectiv la acțiune. Îți place, nu-ți place, trebuie să ieși în față, trebuie să ieși la muncă, trebuie să lucrezi cu tine mult mai profund, că mergi la psiholog, că mergi și îți faci harta și vezi exact ceea ce te blochează, că faci terapie, că orice îți alegi tu, în luna septembrie este momentul extraordinar să cureți ceea ce a mai rămas acolo, să zicem, din lunile anterioare sau din karma nelucrată. Da, karma, știți și voi, da, sunt anumite acțiuni
făcute inconștient de multe ori și care ne trage înapoi până sunt văzute și rezolvate. Bun, am să te rog să-mi adresezi întrebări dacă ești interesat de această cifră nouă. Cum spuneam, este o cifră superioară, a conștiinței superioare, astfel că nu o poți înțelege, o poți simți, da? Pentru că nouă este despre a simți. Simți lucrurile, simți că urmează ceva, deci asta înseamnă și o intuiția nu umană, o intuiție superioară, da? Canal, să zicem așa, deschis cu divinitatea. Dar canalul vine prin meditație, prin ancorare în corp, prin aliniere a centrilor energetici, printr-o curățenie a psihicului și a emoțiilor, prin ieșirea din judecată, prin compasiune, compasiune în primul rând față de noi. Bun. Din punct de vedere neurolingvistic, ce înseamnă această energie superioară? Percepția noastră este limitată, mintea noastră este limitată. Cercetătorii și mari oameni de știință pot să ne aducă în atenție sau să dezvolte anumite programe de înțelegere, neurolingvistică să spunem așa, până într-un anumit punct. Dincolo de acest punct este mâna lui Dumnezeu, să spun așa, adică este conștiința superioară, supraconștientul se mai numește el. Bineînțeles că și marii oameni de știință au accesat acest supraconștient, căci ustensilele pe care le avea la momentul respectiv în planul acesta fizic sunt limitate. De exemplu, Nikola Tesla, da? Cel care a demonstrat puterea cifrelor 3, 6 și 9 în plan fizic, el a fost un mare ascet, adică a primit informații din sferele superioare. Da? Și le-a decodificat pentru a le pune în plan fizic. De asemenea și Jung, marele psiholog, psihiatru mai bine zis, a fost și el un om dezvoltat în sfera asta spirituală. Pentru că orice lucru din acest plan fizic vine întâi din sfera superioară, chiar dacă noi nu conștientizăm. Iar cea mai mare problemă a omenirii din acest moment este că sunt ignoranți, adică nu învață prin propriile lor experiențe. Efectiv, haide să vedem dacă fac o meditație, ce mi se întâmplă. Haide să vedem dacă gândesc așa pe parcursul unei zile, ce mi se întâmplă. Haide să vedem dacă mă dedic unei cauze nobile, ce se întâmplă. Haide să vedem că dacă îmi doresc banii, ce înseamnă de fapt să-ți dorești bani în acest plan sau prosperitate. Păi universul nu-ți răspunde că vrei tu bani sau că vrei nu știu ce bijuterii sau parfumuri sau mai știu eu ce chestii materiale. Universul este foarte inteligent. Îți va da ceea ce tu ai în interior, conform cu rezonanța ta. Că s-ar putea să-ți dorești 3 miliarde de lei și nu o să poți să-i gestionezi. Și acești 3 miliarde de lei să te distrugă. Da? Câte cazuri nu sunt. Astfel că dacă îți dorești prosperitate mai mare în viața ta, va trebui să te aliniezi cu această energie, să începi să înveți ce trebuie să fac, cum pot să gestionez această sumă de bani ca ea să și rămână în viața mea. Cum pot să am un scop mai mare decât cel egoist de a avea bani și atât, de a mă desfăta eu. Haideți să vedem care este scopul meu pentru a face bani. Da? În momentul în care tu îți pui întrebarea pentru ce vreau acești bani, ca să ajut omenirea prin ceea ce eu le aduc în atenție, pentru a aduce, cum să zic, plus valoare mediului în care eu îmi desfășor viața, pentru a-mi dezvolta calitățile mele, să spunem așa. Pentru ce îți trebuie banii? Că de fapt banii sunt un mijloc.
Da? Iar universul, probabil că ai observat și tu, răspunde la scopul din spatele acestor dorințe, cum le spunem noi, dorințe. Trebuie să fie un scop mai mare. Când ai un scop mai mare, de exemplu, de a deschide conștiința oamenilor, de a ajuta la evoluția oamenilor, de a ajuta omul să iasă din suferință, de a ajuta omul să, nu știu, să vadă frumusețea vieții, prin ceea ce creez eu, să zicem că fac bijuterii, da? Prin ceea ce creez eu, ajut oamenii să acceseze o energie superioară a bucuriei, a frumuseții. Nu numai în scop egoist de a câștiga bani. Și în momentul în care tu ai scopuri acestea mai superioare, așa, automat se vor deschide uși. Dar nu neapărat că primești un plic de bani acasă, ci vei primi oportunități. Poate vor veni oamenii potriviți în viața ta, care te vor ajuta să te aliniezi cu scopul tău. Interesant este că dacă tu nu-ți cunoști scopul, ar fi minunat, un prim pas de făcut pentru tine, să-ți faci o hartă natală și să vezi acolo care sunt darurile tale, darurile naturale cu care ai venit în această viață, aturile tale, psihicul tău cum este, emoția ta cum se desfășoară. Vezi lucrurile naturale cu care ai venit și cum poți să te aliniezi cu ceea ce ești. Și ulterior să poți să dezvolți mai mult. Bineînțeles că dacă ai văzut, să zicem așa, că ai un destin nou, apropo, destinul nou trebuie să ajungă la nou. Da? Adică el trebuie să învețe compasiunea, trebuie să învețe ce înseamnă această energie superioară, trebuie să învețe să simtă omul din fața lui, trebuie să învețe smerenia, trebuie să învețe în a face lucrurile dintr-o energie superioară, să învețe inteligent, cum ar fi, da? Să facă lucruri caritabile, altruiste, el are de învățat asta, da? Un nou. Practic să încheie niște cicluri karmice ale vieții lui. Bineînțeles că dincolo de 9 este 10, care este un ciclu complex al dumnezeirii, să spunem așa. 10 îl găsim și noi în viața de zi cu zi, însă este slab aspectat. Pentru ca să ajungi la 10 trebuie să treci de limitele minții. Iar acesta nu se explică. 10 doar se trăiește. Pe un alt nivel, evident. Asta nu înseamnă că trebuie să stăm foarte frumos pe un norișor, noi suntem mari maestri, medităm, levităm și privim lumea de sus. În niciun caz, tu nu ai venit să zicem că ai valențe de maestru. Păi tu cu ce informații primești, da? Cu ceea ce simți, cu ceea ce cercetezi tu, să poți să aduci în lume această valoare și să ajuți la creșterea, evoluția omenirii. Deci acești presupuși maestri, să spunem așa, care stau doar pe un norișor și dictează de acolo, trebuie să-i întrebăm dacă a experimentat și celelalte aspecte, da? Dacă știe despre el foarte bine, toate aspectele, psihologic, emoțional și așa mai departe. Dacă comunică bine cu oamenii din jur, dacă are partea creativă dezvoltată, deci dacă a trecut prin cele 9 cifre și le-a integrat, adică le-a înțeles în viața lui cum funcționează. Abia atunci, da, după ce ai trecut niște etape, te-ai lovit, să zicem, de anumite experiențe, abia atunci poți să zici că, nu poți să zici că un maestru niciodată nu o să se laude că e maestru. El doar emană o energie a înțelepciunii și nu va judeca omul din fața sa și va da un răspuns cât se poate de înțelept. Asta însemnând să nu ia puterea omului din fața lui și să-i dea o informație care să-l ajute să se dezvolte și să-și dezvolte puterea interioară. Deci ești suport pentru omul din fața ta, pentru că un maestru simte dincolo de cuvinte, cum spuneam.
Și atunci, în loc să-i ia puterea persoanei din față și să-i zică fă asta, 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 că vei ajunge acolo, îl va ghida astfel încât să-și descopere singur valențele și în același timp că îi va crește și stima de sine în momentul în care va avea diverse reușite din astea, o să vedeți. Da? Fără să ia puterea. Cum ziceam, luna septembrie pentru fiecare cifră de destin. Haideți să vedem cifra de destin 1. Asta înseamnă ce urmează pentru tine, da? Care ai un destin 1, ce înseamnă cifra de destin, îți aduni toate cifrele din ziua de naștere și îți dă un cumul de 2 cifre. Le reduci pe acelea și vezi ce cifră de destin ai. Bineînțeles, eu vorbesc la modul general, pentru că sunt foarte mulți, de exemplu, cu destin 1, însă sunt foarte influențați de ziua nașterii și de alte aspecte care nu se văd strict în ziua nașterii, ci se văd în matrice. Dar haideți să vedem la modul general această vibrație ca să ai cât de cât o vedere asupra lunii a noua acestui an. Foarte mare atenție la destinul 1, căci vei fi provocat să acționezi și fără să gândești. Astfel că pentru tine este important să tratezi anxietatea, adică să o alchimizezi. Pentru cifra de destin 2, pentru tine este important să intri în acțiune în această lună și să vezi ce emoții ai nerezolvate. Poate că relațiile cu cei din jur încă nu sunt foarte în regulă la tine, pentru că, să zicem, este frica sau mai știu ce se activează acolo la tine, care te împiedică să te deschizi, să comunici, să-ți spui, să-ți exprimi practic emoțiile. Vei fi împins în această lună să-ți exprimi aceste emoții și dacă să zicem că nu poți singur, există și terapeuți care te pot ajuta. Cifra de destin 3. 3 este o cifră a creației, a frumosului, dar și a învățării. Iată, începe școala. Cifra 3 foarte bine, el este pregătit oricând să învețe ceva nou. Și mai ales pe zona copilăriei îi place foarte mult tot ce înseamnă zona asta de explorare creativă și de învățare. Însă pentru tine învățarea vine din alte forme, adică s-ar putea să fii nevoit să înveți zona de informatică, AI și așa mai departe. Deci partea asta nouă care vine. Cifra de destin 4. Tu va trebui să-ți sedimentezi structura ta interioară. Adică, da, tu ai niște piloni clari, începi să sedimentezi ceea ce ai învățat, însă este important să pui foarte clar pe caietelul tău de lucru ce mai rămâne în viața ta, ce nu mai rămâne în viața ta, efectiv să-ți faci curățenie în viața personală. Cifra de destin 5, vei fi provocat să pleci. Vei fi provocat să pleci în sensul de a explora și alte lucruri în viața ta. Să zicem că lucrezi într-un domeniu de vânzări, vei fi provocat să înveți și alte zone. Deci vei fi pur și simplu scos din zona de confort. Mare atenție la voi că veți avea tendința de a răspunde foarte tăios și destructiv, ca să spun așa. Dacă mai sunt rămășițe de frică, să spunem, care se manifestă în viața ta sau de anxietate, ar fi bine să le tratezi și tu, pentru că 5 este destul de provocator pe linia asta psihologică. Astfel că, da, important este să înveți și tu alte forme, chiar să aduci niște informații internaționale în ceea ce faci tu, ceva nou. Cifra 6 de destin. Ei sunt venusienii, ca să spun așa. Ei vor trebui și sunt provocați să alchimizeze partea de vindecare a sănătății.
Vei fi provocat, să zicem, pe anumite afecțiuni fizice și mai ales cele legate de frumusețe. Să zicem așa, că ți-ai făcut ceva operații estetice sau ai tu sub lupă acest deziderat, să arăți în ce mai bine. Puneți câteva întrebări pentru ce vrei să arăți mai bine, de ce nu te accepti așa. Întreabă-te dacă ți acorzi suficientă iubire, suficientă atenție, dacă îți oferi timp cu tine, dar în luna nouă nu vei avea timp cu tine, va trebui să te implici. Va trebui să te implici în a vindeca alți oameni, dar în primul rând lucrează cu tine și mai ales la aspectele astea de frumusețe. Pentru că din dorința de a face și bani, probabil că investești foarte mult pe sfera asta. Însă întrebarea esențială a acestei luni pentru tine este: pentru ce vrei asta? Uite-te foarte bine în oglindă și vezi ce-ți place, ce nu-ți place, de ce nu te accepti așa. Cifra de destin 7, foarte interesant pentru ei, vor avea câteva revelații pe ceea ce înseamnă sfera spirituală, adică vor fi determinați să iasă din această analiză și să vadă lucrurile și mai ales să acceseze prosperitatea în viața lor. Orice decizie care o va lua în această lună va fi de bun augur și vor duce pe o treaptă superioară de evoluție. Vor fi de bun augur și pe sferă a prosperității. Cifra de destin 8. 8-ul este provocat să acceseze partea superioară a sa, da? Adică să vadă scopul pentru care face anumite lucruri. Să zicem că și el va trebui să-și facă un bilanț propriu și să vadă acolo în business-ul său, să spunem, sau chiar și în șifonierul propriu, să se uite și să vadă ce haine mai îmi folosesc, ce lucruri nu mai îmi folosesc, să-și facă puțină ordine acolo și să se întrebe de asemenea pentru ce fac toate astea. Pentru ce vreau să fiu văzut în lume? Oare mai sunt ceva lucruri de rezolvat pe linia mea strămoșească? Este un moment extraordinar să vezi ce te blochează pe linia strămoșească și să închei acel blocaj sau chiar să-l lucrezi, da? Și 9, cifra de destin 9, foarte provocat destinul 9, într-o lună nouă, cu un asemenea an destul de provocator pentru el, deci ori îi depășește cu brio și se duce foarte mult pe sfera spirituală, în meditație și se implică în lucruri altruiste în viața sa, ori s-ar putea să fie terminat fizic și psihic pentru că nu mai poate duce bagajul vechi. Deci lui se va arăta la propriu acest bagaj, îi se va pune în brațe, absolut în brațe, tot ceea ce nu a închis, da? Poate n-a închis o situație financiară trecută, poate n-a închis o succesiune a pământurilor sau mai știu eu ce problemă are la acolo de închis și le-a lăsat baltă. Acum în septembrie nu mai scapă și astfel că va fi nevoit să trateze cu inteligență și cu compasiune tot ceea ce îi vine în atenție. Ori dacă nu, lucrurile sunt destul de distrugătoare, ca să spun așa, nu vreau să sperii pe nimeni, însă este bine să fiți mai atenți cu ceea ce vi se întâmplă. Căci ceea ce ni se întâmplă este un efect al lucrurilor din sfera superioară. Adică ceea ce ai tu în viața ta acum, ceea ce trăiești în viața ta acum, este consecința a ceea ce tu gândești, consecința a liniei tale de destin, să spunem așa, este consecința karmei în care tu n-ai lucrat-o, să zicem, sau poate că este momentul să culegi roadele în această lună, da? Pentru că ai muncit foarte mult, mai ales la tine, în acest interval 1-9 și atunci vei culege roadele în această lună.
Dar roadele, în general, vă spun, trebuie să fie aliniate cu binele cel mai înalt. Pentru a ne alinia cu această lună, eu am să vă prezint în continuare, în următorul video, o formă de meditație care ne va scoate din zona mentală pentru a ne alinia cu sfera superioară și pentru a alchimiza tot ceea ce nu poate fi alchimizat cu mintea. Rămâi alături de mine!